Bine ați venit la cel de-al doilea episod al seriei de podcasturi Pe ton lejer, inițiat de Academia Națională de Muzică Gheorghe Dima din Cluj-Napoca, în cadrul unui proiect finanțat prin fonduri de dezvoltare instituțională. Numele meu este Tatiana Oltean și sunt cadru didactic la Academia Națională de Muzică Clujană, unde predau istoria muzicii. Astăzi, alături de mine, se află doi invitați dragi instituției noastre, fagotistul Rareș Sângiorsan și clarinetistul Răzvan Poptean, ambii cadre didactice la Academia de Muzică din Cluj, dar și soliști, instrumentiști la Filarmonica de Stat Transilvania din Cluj-Napoca. Bine ați venit! Bună seara, bine v-am găsit! Bine v-am găsit! Astăzi vorbim pe ton lejer despre orchestră, după ce în podcastul trecut, moderat de colegul meu, Șerban Marcu, profesor și compozitor la Academia noastră de muzică, am vorbit împreună cu compozitorii Adrian Pop și Alexandru Murariu despre compoziție. O să spargem gheața astăzi, împărtășind amintiri despre primul nostru contact cu o orchestră simfonică și, dacă îmi dați voie, o să încep eu. Până vă adunați gândurile. Am văzut prima oară o orchestră simfonică și am ascultat-o când eram foarte mică. Aveam 4-5 ani și tata ne-a dus pe mine și pe fratele meu la Filarmonică la Brașov. Înainte să înceapă concertul, tata ne-a explicat despre fiecare instrument, deși el era inginer, era doar un iubitor de muzică. Și a venit dirijorul. Eram foarte emoționată și mă uitam la instrumentele de coarde din față. Nu mai țin minte ce piesă era, dar în mod sigur n-a început cu coardele. Am văzut dirijorul ridicând mâinile și bagheta și a început o muzică pe care o auzeam, dar nu o vedeam de nicăieri. Vedeam doar bagheta dirijorului mișcându-se și am crezut în acel moment că este o baghetă magică și că muzica începe din ea și se răspândește încet, încet pe la toate instrumentele din orchestră. Pentru mine a fost ceva absolut magic. N-am ajuns niciodată în viața mea, deși sunt muzician, să cânt într-o orchestră, dar fascinația unei orchestre a rămas pentru mine aceeași ca și atunci. Și sunt convinsă că și pentru publicul iubitor care vine la concertele filarmonicii clujene există, se păstrează încă această fascinație. Cum a fost pentru voi? Să încep eu, pentru că sunt mai bătrân, bineînțeles. Exact ca și în cazul tău, a fost la o vârstă, nici nu știu dacă, nu sub 2 ani, pentru că bunicul meu era în corul operei și cam acolo ne petreceam vineri, sâmbătă, duminică, pe coridoarele operei și prin loje, fugind în timpul repetițiilor și la spectacole. Așa că pentru mine a început cu o orchestră de operă și cu soliștii de operă mai degrabă decât cu orchestră simfonică. Probabil primul contact cu muzica simfonică a fost undeva mai târziu, 3-4 ani mai târziu, dar pentru mine opera a fost prima dragoste și rămâne în continuare una dintre preferatele mele. Și cum ai perceput instrumentele din orchestră și faptul că sună ceva atât de spectaculos dintr-o orchestră? Fiind așa mic, nu cred că mi-am pus problema de ce se întâmplă. Adică, fiind acolo așa mult timp în preajma lor, cumva mi se părea natural să aud că cineva cântă și se aud sunete și se aude muzică tot timpul. Bunicul acasă tot timpul făcea vocalize și cânta, așa că cumva era o a doua natură și nu mi s-a părut ciudat. Mai ciudat mi s-a părut în momentul în care am început eu să cânt la pian și atunci a început adevărata provocare. După aceea m-am obișnuit. Și tu, Răzvan? Eu sunt din satul mare și da, surprinzător avem o orchestră simfonică, deși un oraș foarte mic. Profesorul meu de clarinet a fost prin clarinetist și director adjunct. Fiind director adjunct, evident, nu avea timp fizic, a preferat să facă orele în instituție. Și evident, zi de zi mă chemea la ore și acolo am ascultat și am văzut prima dată o orchestră simfonică.
Evident, după aia la liceu făceam orchestră, mult spus orchestră, pentru că la un liceu ca satul mare nu aveam toate instrumentele și atunci de multe ori știma mea de clarinet conținea solouri de fagot, de exemplu, am cântat și de trombon. Maestru Alexandru Munteanu ne adapta știma după cerințe și da, astea au fost cele două contacte. După aia, evident, au urmat. Nu mi-a anticipat întrebările. Ce credeți că se gândesc astăzi tinerii muzicieni? Este pentru ei un vis real să ajungă într-o orchestră? Cel puțin din experiența mea. Noi trăim într-un sistem de învățământ care nu prea ne pregătește pentru asta. Noi, pe sistemul vechi, comunist, poate de la ruși, suntem instruiți și pregătiți pentru a deveni soliști. Și, cel puțin în cazul meu, nici prin gând nu-mi trecea eu să ajung să cânt într-o orchestră. Visam numai să fiu solist și au trecut foarte, foarte mulți ani până să conștientizez. De fapt, a fost o întâmplare. După m-am pregătit pentru viața asta de solist, am început să am concerte și am câștigat câteva concursuri internaționale și la un moment dat am fost sunat de către maestru Cazacu. În urma unui concurs m-a ascultat și m-a invitat să cânt într-o orchestră. Atunci se înființa Orchestra Română de Tineret în 2008 și m-a invitat să cânt și am fost foarte reticent. N-am timp, dar nu vreau să cânt. Nici nu i-am dat un răspuns clar, concret. Nu știu, maestre, mă mai gândesc să văd. Până la urmă, evident, am acceptat și mi s-a schimbat toată percepția și când mi-am dat seama despre ce e vorba și cu ce se mănâncă. Evident, am făcut și în cadrul Academiei cu maestru Simon, cu Zbârcea, Dumănescu, dar acolo la Sinaia cu maestru Mandeal mi s-a schimbat totul. Te-ai lămurit în sfârșit ce este o orchestră după atâția ani de activat în orchestră. Da, și pentru la că liceu. acolo maestru Mandeal ne-a ținut un curs de orchestră. Deci cursul de orchestră la noi nu, adică se face, dar acolo am avut timp să aprofundăm. Cred că asta este problema. Nu se acordă suficient timp orchestrei pe perioada facultății, a liceului respectiv și tocmai de asta copiii sunt absolut dezorientați în momentul în care ajung să dea o audiție sau sunt nevoiți să cânte într-o orchestră, nu știu cum să se raporteze față de restul instrumentiștilor, nu cunosc neapărat care este relația între instrumentul la care cântă și colegii din jurul lui, nu cunosc ce înseamnă să fii atent la concertmaestru sau să fii atent la cineva cu care trebuie să știi că ai de cântat un solo, sunt total pierduți. Și atunci, chiar în cazul nostru, când mergem pe la licee și povestim cu elevii și încercăm să le explicăm care sunt șansele de carieră pe viitor, eu niciodată nu mă feresc să le spun, gândiți-vă că poate 1 din 100 o să ajungeți să fiți solist. Restul 99 o să vă bucurați dacă o să prindeți un post într-o orchestră bună, pentru că acolo o să vă fie viitorul. Deci nu vă feriți să mergeți la orchestră, să mergeți la cursurile de muzică de cameră, să învățați să cântați împreună cu colegii, să învățați să vă auziți și să colaborați cu restul. Deci foarte... Într-adevăr, cum spunea și Răzvan, nu se acordă suficient timp. Nu cred că există suficient timp, de fapt, pentru cursul de orchestră. Da. Poate... Bine, atunci o săptămână de zile, 2 repetiții, câte 4 ore pe zi, vă dați seama. Și la cursul am învățat că orchestra funcționează după anumite reguli.
Adică nu cântăm toți așa într-o turmă. Și avem reguli ca și în viața de zi cu zi. Ne subordonăm, avem șefi, avem... și maestrul Mandel ne-a explicat foarte clar cum funcționează, cum se transmite informația, prin ce filtre merge și, evident, cu exemplele aferente pe muzica pe care o cântam. Dacă tot ai deschis subiectul, explică-ne puțin care sunt aceste filtre de care spui. Păi, de multe ori, când ești tânăr, nu știi să citești actul dirijoral. Gestul dirijoral. Și îți ia timp să înțelegi, să citești și informația pe care o dă dirijorul prin acel gest, de multe ori dacă ești, să zic, în cazul meu, să zic că ești la clane 2, primul lucru, tu preiei informația de la șeful de partidă. Șeful de partidă în legătură cu ceilalți șefi, la rânduri, de exemplu, peste lemne, flautul 1 este șeful instrumentelor de suflat din lemn. De multe ori trebuie să te subordonezi flautului pentru a intra împreună. Sau dacă dă dirijorul o intrare la cordari, și șeful de la partida a doua se subordonează concertmeisterului și deci circulă informația, nu intrăm toți la gest, că de multe ori ne zicea nu intrați cu mine, intrați cu șeful, că de-aia aveți șef. Deci dirijorul este un șef. Răzvan, pentru că ai pomenit de relația aceasta dintre dirijor și orchestră în acest angrenaj foarte complex care face să se nască muzica. Chiar și noi care suntem muzicieni, dar nu am cântat niciodată într-o orchestră, nu putem decât compara cum se naște muzica într-o orchestră față de un cor, de exemplu. Mulți muzicieni cântăm în coruri și putem face această relaționare. Dar lucrurile stau puțin diferit. Într-un cor există un dirijor care timp de 10, 20, 30 de ani construiește la acest ansamblu și tinde către un sunet care este ideal în mintea și în concepția lui artistică. Cum se întâmplă asta într-o orchestră? Cum progresează un ansamblu orchestral ca să ajungă la un nivel internațional de elită, colaborând în fiecare săptămână cu un alt dirijor care are un alt ideal de sunet al orchestrei? Ca instrumentiști, e foarte bine că interacționăm cu alți dirijori sau cu alți maestri, pentru că, normal, învățăm foarte multe de la ei. Cum ziceam, înveți să citești actul dirijoral, fiecare dirijor se exprimă diferit, fiecare are alt gest pe care, de exemplu, ziceai de dirijori de cor, ei dirigează foarte mult de aici din față. Dirijorii de simfonic pe lateral. Mai largi, gesturi mai largi, mai ample, ca să poată să fie văzut de întregul ansamblu, cumva. Și da, nu văd, e chiar benefic să vină mai mulți dirijori. Ok, e bine să ai un dirijor principal, dar interacțiunea cu alți dirijori nu face decât bine. Da, și în producțiile vocal-sinfonice, întotdeauna pentru corurile de operă sau de filarmonică, este o experiență deosebită. Am avut și eu ocazia să colaborez în astfel de proiecte și este o experiență extraordinară să fii în contact cu o personalitate complet nouă, care aduce o perspectivă asupra lucrării cu care tu nu ești obișnuit. Ești obișnuit cu ideea ta proprie pe care trebuie să o adaptezi concepției dirijorului, a maestrului de cor. Și apoi vine dirijorul de spectacol sau de concert care poate schimba câteodată, exact. Poate schimba tot și trebuie să fii maleabil, să fii deschis și să nu fii foarte atașat de interpretarea pe care o ai tu în minte. Și aici vreau să te întreb, Rareș, cum este la început când intri într-o orchestră și ai deja o imagine formată, o orchestră profesionistă, ai deja o imagine formată și
Te trezești cu alte tempouri, poate cu alte raporturi dinamice și ești obișnuit totuși din facultate să fii solist sau muzician de muzică de cameră. Necesită o disciplină, cred asta, o autodisciplină. Disciplină, mult stres la început, deci cuvântul de bază în momentul în care intri într-o orchestră profesionistă și te vezi aruncat în gura leului, stres și încercarea continuă de a cumva să te adaptezi pe sonoritatea și pe dinamica pe care o auzi în jurul tău. Foarte greu la început, chiar uneori ți se pare că e imposibil să reușești suficient de repede să te adaptezi, dar se rezolvă. În legătură cu ce spunea Răzvan, cu dirijorii și cu comparația cu dirijorul de cor, este foarte important de știut că și un dirijor principal la orchestră încearcă să facă același lucru pe care îl face dirijorul corului, respectiv să stabilească o direcție clară. Adică anul acesta, de exemplu, ne concentrăm să obținem o sonoritate mai mare sau o paletă dinamică mai largă. Și atunci își va stabili pe parcursul stagiunii repertoriul în așa fel încât să clădească pe direcția asta. Și atunci, cumva, pe lângă faptul că e foarte important să avem în fiecare săptămână un contact cu un nou dirijor, este la fel de important să avem și un dirijor care, de fapt, să vegheze cumva rolul dirijorului de cor, îl are cumva dirijorul principal al orchestrei, care ține sub controlul lui o întreagă stagiune sau măcar o perioadă din stagiune se construiește în jurul ideii pe care o urmărește el. Și atunci, cumva, deși se schimbă în fiecare săptămână dirijorii, totuși există firul pe care îl urmărim și există o direcție comună în cadrul tuturor programelor. Sau ideal este așa. Deci așa ne-am dorit să fie, dar cel puțin în cazul nostru a fost o lungă perioadă în care cam așa s-a mers, așa s-a funcționat. Cred că la asta contribuie și strategia repertorială a întregii instituții, unde la cârma unei filarmonici redutabile trebuie să fie niște oameni foarte bine pregătiți și cu obiective artistice foarte clare, stabilite, pentru a previziona peste 3 ani, peste 5 ani, peste 10 ani, unde se va afla ca nivel orchestra respectivă. Ce face o orchestră să crească? Pentru că stagnarea, știm, în orice domeniu este de fapt o scădere, este un pas înapoi. Care este cherosenul care face o orchestră să progreseze? Repertoriul. Deci abordarea permanentă a unui repertoriu cât mai variat și cumva tot timpul să-ți ieși din zona de confort. Să nu te mulțumești, să abordezi în fiecare an de 3 ori un program, încă de 2 ori alt program și a trecut timpul și gata stagiunea. Deci permanente provocări și permanente... Dacă ai posibilități, că dacă absolut. Cum suntem noi, avem o orchestră foarte mare și atunci majoritatea dirijorilor când vin la Cluj aduc numai repertorii mari, care nu le pot face la orchestre mai mici, unde n-au aparatul. Gen, nu știu, Satu Mare, Oradea sau orchestre cu un număr limitat de persoane. Și atunci nu poți să faci un Wagner, un Strauss, un Bruckner, Mahler. Bine, astea... Da. Le poți face, dar cu eforturi foarte mari, în sensul că trebuie să chemi 10 de colaboratori ca să suplinești instrumentele lipsă din și de multe ori nici scena nu-ți permite. Și asta e adevărat. Uneori și scena filarmonicii din Cluj era insuficientă atunci când s-au făcut proiecte importante. Așa când s-au făcut cele 7 porți ale Ierusalimului de Penderecki și lojele de deasupra scenei și lojele laterale erau pline cu muzicieni. Mi-aduc aminte. Va urma la Mahler probabil acea situație. Mahler? Mahler 2, Mahler 3, o să fim pe scenă aranjați frumos ca și niște biscuiți într-un pachet. Bănuiesc comprimați ca să încăpem toți. Vă urăm mult succes și abia așteptăm acest lucru. Aș vrea să ne întoarcem
La tânărul muzician care ajunge prima oară într-o orchestră profesionistă, spuneai deja de câteva dintre dificultățile care îl așteaptă. Pentru mine și acum este surprinzător, vin foarte des la filarmonică și de multe ori mă gândesc totuși ce performanță extraordinară este în fiecare săptămână, luni, să deschizi partitura. Bănuiesc că voi studiați cu mult timp înainte partiturile respective și vineri deja este concertul. Eu am experiența cântatului la operă unde se vehiculează mereu și mereu același repertoriu, destul de variat, dar totuși odată achiziționat acel repertoriu nu mai ești la fel de stresat ca la început. Dar mă gândesc că în primul an sau în primii ani, când săptămână de săptămână tânărul instrumentist în orchestră este bombardat tot cu alte și alte partituri, este o provocare. Da, și cred că e cel mai bun mod de a-ți face un repertoriu foarte variat și vast și ajungi la vârsta, pot să zic, a noastră, așa? Mai mult a mea, dar și a lui, că deja, hai că ies și la tine firele, așa, în care totuși, e normal că e nevoie să te uiți peste ele, dar totuși ai câteva zeci, dacă nu sute de piese pe care măcar ți le amintești, dacă cumva în momentul în care începi să cânți, nu ți se mișcă degetele direct pe pasajele respective. Deci se păstrează ani de zile un reflex al unei piese pe care ai mai cântat-o? Dacă a fost lucrată bine și intens, în mod sigur. Chiar și după ani de zile. Poți să ai coșmaruri pentru un pasaj care a trecut acum 20 de ani, când îl vezi din nou, în mod sigur îți revine starea din tinerețe. Garantat. Dar să știi că în orchestră, acum după atâția ani, eu pot trage așa o mică concluzie, că nu e greu fizic. E mult mai greu să reziști psihic pe termen lung. Adică te afectează și eram tânăr, când vineau colegi de-a mei la nici acum nu ești bătrân, să știi. Ei, da. Aveam 20 ceva de ani și vineau colegi de-a mei în Orchestra Națională angajați. Și vedeam obosiți și eu aveam poftă de lucru și ei după tocmai terminaseră stagiunea, știi? Și vedeam așa și zic, no, lasă Răzvan, că o să vezi tu, că nu e chiar așa. După ce m-am angajat, am început să simt și eu oboseala aia psihică. Zi de zi, săptămână de săptămână, alt dirijor, cu fiecare cu ideile și fixurile lui și e greu psihic să reziști. Fizic, nu cred că e o problemă. Există și alte capcane ale tânărului instrumentist atunci când intră într-o orchestră, dincolo de complexitatea repertoriului și de faptul că este bombardat cu atâta informație și trebuie să asimileze atât de mult în perioada asta de început, și vreau să vă întreb pe amândoi cât timp ești considerat debutant, nu pe contract, ci ca artist în acest domeniu, pentru că în corul operei, de exemplu, unde am cântat și eu, erai considerat timp de 5 ani începător în meserie. Este o meserie care se asimilează, în care devii titular foarte greu. Da, multă lume vorbea de experiență, trebuie să ai experiență. Și mă gândeam, oare ce poate fi așa complicat? Că când vezi timele de orchestră față de ce studiezi tu în academie sau concerte când e solist, vezi doime, o pătrime, câteva așa, zice, nu e mare lucru. Dar asta nu se poate dobândi. Adică nu poți să cumperi, nu poți să... decât dacă dai tu cu capul acolo și mergi în concerte și vezi, nu știu cum. Și te pui în cele mai diverse situații, unele chiar dificile, cred. Da. Și de acolo vine experiența. Intri în pauză de câteva ori. Da, problema tinerilor de multe ori sunt pauzele și notele lungi. Cam astea am simțit eu că... Și e foarte contraintuitiv asta. N-ai zice ca acolo, ci pe 16, da, pe arpegii, pe gambe. Păi nu, alea sunt obișnuiți să le cânte și solo. Deci pasajele de virtuozitate probabil sunt mult mai uzuale pentru ei decât să fie atent, să țină
strict durata unui sunet sau să se coordoneze împreună cu alți zeci de colegi, să intre împreună, să țină o pauză împreună, să respire împreună, chiar și două persoane câteodată e greu să respiri împreună și să intri. Mai ales când dirijorul nu respiră el cu tine, pentru că pentru cordar nu e așa de important, dar pentru suflător și pentru coriști e foarte important să inspire cu tine, de-a dreptul, fizic. Și tocmai asta este foarte important rolul concertmaistrului, care în cazul în care dirijorul nu te ajută, un concertmaistru care respiră cu tine și care îi vezi arcușul și știi, pui mâna în foc că acolo aia este deci pentru noi cel puțin este esențial să avem reperul ăsta, dirijorul, dar și reperul ăsta, concertmaistru. Deci, cumva ne uităm. Mai permit o amintire, ca să ne mai destindem, tot de la concertele filarmonicii de la Brașov, de când eram eu copil, m-a atenționat odată tata, era un concertmaestru tânăr și foarte slab, fizic, nu violonist. și îmi spune, vezi ce slab e și nu stă decât pe vârful, vezi cum el nu stă pe tot scaunul, doar așa un pic pe capătul scaunului. Uite ce slab e, tu știi cât muncesc oamenii ăștia. Au ajuns acolo la pupitrul filarmonicii și la primul pupitru al filarmonicii cu foarte, foarte multă muncă și eram foarte impresionat așa de oamenii instrumentiștii din filarmonică, ce deosebiți sunt. Să revenim acum la discuție, scuză-mă că te-am întrerupt. Apropo de scaun și țin minte la cursul profesorului nostru Francis Laszlo, cursul începea cum te așezi pe scaun, cum stai pe scaun, care e distanța optimă între spate și scaun. Cum aranjezi pupitrul, ce distanță față de ochi, să fie uniform aliniate pupitrele, adică nu în momentul în care tu cânti, chiar dacă cânti 3 persoane, în momentul în care vezi un pupitru aici, unul aici și unul aici, te deranjează vizual pe tine ca și public, te deranjează vizual și pe tine ca și interpret, să vezi că te uiți la coleg și în loc să-i vezi fața, îi vezi vârful pupitrului. Reguli nescrise exact. În orchestră și nu ai de unde să le înveți. Dar poate chiar ar trebui să scrie cineva un ghid al tânărului instrumentist. Orchestra în picioare. Am avut concerte la orchestra de tineret în care am avut și concertmaistri invitați care nu aveau experiență. Erau foarte buni instrumentiști. Nu știu, Goicea sau tineri. Bine, nu zic, dar nu mi-aduc aminte la cine și concertmaistrul respectiv nu știa când să ridice orchestra în picioare. Și acolo sunt niște reguli. Dar regula pentru voi este că atunci când concertmaistrul se ridică... Exact. Dar concertmaistrul trebuie să știe când să se ridice. Adică nu înainte de intrarea dirijorului, nu în momentul în care intră dirijorul pe scenă, ci mai face câțiva pași, după aceea se ridică, nu te-a pus să stragi scaunele în timp ce dirijorul trece poate printre muzicieni ca să-l împiedici sau... Dar la voi la filarmonică nu se repetă aplauzele, pentru că la operă se face, la repetiția generală se fac aplauzele. Se știe exact, secundă de secundă, cine de unde intră, în ce ordine. Poate că n-ar fi rău, dar să ne întoarcem la acel ghid al tânărului muzician, tânărului instrumentist în orchestră. Nu este deloc o idee rea ca cineva să facă acest ghid, să existe... Și cumva să fie adaptabil la fiecare orchestră, pentru că regulile astea nescrise despre care povestim noi sunt foarte variate de la orchestră la cealaltă. Adică, bun, există un standard, dar de acolo este foarte maleabilă situația și... Uite, de exemplu, în America, eu tot am propus și la noi sistemul ăsta, lumea vine la concert, ajunge cu cam o jumătate de oră mai devreme. Instrumentiștii îs pe scenă și se încălzesc. Și la un moment dat tot apar, până la un moment dat orchestra e completă. Se încălzesc pe scenă și fără 3 minute, fără 2 minute, se opresc, stau. Ei nu mai ies afară, ca la noi. Și după aia intră concertmaistru numai, lumea aplaudă, se pune pe și după aia intră dirijorul. Ce benefic aici? Pentru că noi, mai ales la noi, la instrumentele de suflat, noi ne încălzim într-o sală mică, cu o anumită sonoritate. Acolo e altă temperatură, poate nu mai pot sufla că se aude în spate, instrumentul se răcește, după aia deci asta e
poate pe viitor ar fi bine. Și Da, am propus de mai multe ori. Ideea e că în cazul în care am avea spații suficiente în spate încât să fie 10 cabine pentru instrumentiști, să stea și pentru coriști la fel, ar fi ideal. Dar în momentul în care există o cabină în care vin fetele din cor, săracile să se îmbrace, noi ieșim ca să nu totuși așa să se poată îmbrăca, să poată să intre pe scenă. Deci facem pauză vreo 20 de minute sau un jumătate de oră până se îmbracă, se aranjează ele. După care trebuie să intri la concert. Fuga, ia-ți instrumentele, fugi pe scenă, stai la coadă, toată lumea îngrămădită într-un spațiu în care nu ar trebui să stea 150 de persoane, să aștepte să intre ultimul om în sală. Deci ideea asta cu statul pe scenă, mai ales în cadrul concertului vocal sinfonic, ar fi ideală. Corul, într-adevăr, poate să intre după ce intră concertmaestru. Deci și pentru că diferența de temperatură la ei nu este neapărat esențială, dar pentru voi, da. Și cred că pentru flaut, cel mai mult, care are cele mai mari fluctuații de acordaj în funcție de temperatură. În care se răcește rapid. Și apropo de experiență, mulți tineri nu știu cum funcționează acordajul într-o orchestră. Căldură mare, cordarii coboară, suflătorii urcă mult. Bun, și de-aia zic, la partida de lemne, cel mai important instrument e fagotul 2. Că de acolo se creează basul. Da. De ce credeți că acordează prima dată contrabasul într-o orchestră? Și tot felul de reguli care le înveți pe parcurs, începi să asculți, să vezi. De-aia mă și gândesc că să propunem în viitorul apropiat redactarea acestui ghid care să cuprindă experiențele tuturor instrumentiștilor, pentru că cred că nu este același lucru să fii violonist sau să fii timpanist sau fagotist, trombonist. Problemele sunt diverse, sunt personalizate pe fiecare instrument în parte. Dar totuși comune până la un punct. Da, până la un punct. Sigur. Revin un pic la tânărul muzician în orchestră, pentru că Rareș ai început și n-ai continuat discuția, dialogul despre provocările pe care le are un instrumentist și care trebuie să fie profilul instrumentistului de filarmonică. Cred că trebuie să fii un anumit tip de muzician ca să fii potrivit pentru orchestră și nu oricine. Nu orice instrumentist, chiar și foarte bun, se poate adapta și deveni un interpret de orchestră foarte bun. Cred că, în primul rând, trebuie să fie foarte flexibil. Atât ca intonație, dar mai ales să fie el flexibil din toate punctele de vedere. Să fie capabil să accepte un sfat din partea unor colegi cu experiență, să nu ia personal orice îi se spune, adică cumva să interpreteze că eu sunt tânăr și toată lumea încearcă să mă învețe pe mine cum e mai bine. Deci cumva trebuie de multe ori dau un sfat pentru că ne afectează pe toți. Că aici nu e vorba de o persoană, că dacă cineva greșește, ai un concert, nu? Unul greșește, cât de rău a cântat orchestra aia, nu că o greșit respectivă. Și normal că noi, dacă dăm sfaturi celor tineri, e spre binele nostru, al orchestrei, al colectivului. Nu dăm că să ne aflăm în treabă sau avem ceva cu persoana respectivă. Dar, din păcate, mulți interpretează exact din punctul ăsta de vedere. Adică eu sunt mai tânăr și atunci automat toți sunt cu gura pe mine ca să-mi explice mie cât îs eu de prost și cât îs ei de buni. Da. Deci, cred că asta ar fi baza, de acolo începe să se construiască, de fapt, intrarea într-un ansamblu al unui tânăr instrumentist. Dar, de exemplu, dacă ai lua cei mai buni instrumentiști absolvenți de conservatoare din toată țara și ai face cu ei o orchestră, cred că ar ieși mult mai ușor orchestră din acel ansamblu decât dacă ai lua cei mai buni cantiști sau soliști vocali, pentru că nu este aceeași meserie. Cântatul solistic cu cântatul în ansamblu. S-ar putea să ai surprize, cel puțin în cazul mai ales al cordarilor. Deci dacă ei
mari soliști, cordari și îi pui împreună, Asta s-a spun, pierdut. din cei mai mari cantiști nu va ieși La niciodată fel va un fi cor, cu cordarii. pentru că un pic trebuie să renunți la tine, la personalitatea sunetului tău și să te încadrezi în ansamblu. Apropo de asta, l-am invitat pe primul oboist de la Concertgebouw și am ieșit după concert, am ieșit și înainte, am ieșit cu el în oraș, am mai povestit și l-am întrebat unde e oboistul ăla 2? Avea un oboist foarte, foarte bun, câștigător de premii internaționale. Și zic, nu mai cântă la voi? Nu, zice. Dar zic, cum de nu l-ați? Că e senzațional. Păi zice, da, dar ăla nu e de solist. oboi 2. Deci ăla e de oboi 1, nu are ce căuta acolo. Deci și acolo, bine, mai ales la Concertgebouw, ei au alte principii de selecție, deci trebuie să se armonizeze și să înțeleagă suflătura. E mult mai complexă ca la noi. La noi, când vine unul foarte bun... Și totuși, insist, ce anume îl face pe un instrumentist să fie mai potrivit decât altul, în condițiile în care tehnic este la fel de pregătit și poate chiar mai slab decât concurentul lui pe un post care se scoate la concurs la o filarmonică. Cum alegeți membrii unei orchestre profesioniste? Da, am avut prieteni care senzaționali, instrumentiști care au picat la audiție și motivul a spus, noi nu căutăm soliști. Punct. Adică este clar că trebuie să cânți diferit și la audiții și în orchestră, să știi când ești important, când trebuie să intri, să ai rolul de acompaniator, când trebuie să ieși în evidență, când trebuie... Deci, evident, nu cred că dacă abordezi pe latura asta solistică vei avea o șansă să intri sau să rămâi într-o orchestră profesionistă. Și, Rareș, în general, probele de admitere într-o astfel de orchestră de filarmonică, în ce constau? Cum să se pregătească absolvenții sau cei care doresc, candidații, pentru acest concurs pe post? La ce anume vă uitați? Ce este foarte important? Foarte multe. Începând de la... Cred că primul lucru la care eu sunt foarte atent este intonația. Pentru că în momentul în care cineva cântă și cântă o perioadă mai lungă de timp, îl asculți și nu încearcă să corecteze deloc intonația și merge ca trenul și nu are nicio gară până la destinație, mie îmi transmite că nu e deloc flexibil, nu e dispus să asculte și să încerce să adapteze, mai ales în cazul lucrărilor cântate cu pian. De obicei avem prima probă din audiție, este o lucrare cântată cu pian. Pianul poate să nu fie perfect acordat în momentul audiției. De aia avem urechi ca să corectăm după dânsul, că pianul nu putem să-l acordăm noi după instrumentul la care dăm proba. Deci intonația în primul rând, după care sunetul să ne arate că poate să cânte și frumos și urât, să zicem. Adică deci o varietate de culori, de și timbru, de așa, dinamică, la fel, o paletă dinamică cât mai largă. Și în cazul pasajelor de orchestră, disciplină. Deci o disciplină ritmică absolut perfectă. Tocmai de asta, probabil, unii soliști care dau audiții pentru orchestre sunt respinși din cauza faptului că aduc prea mult de la ei, când e cazul doar să respecte o indicație clară. Deci interpretări prea personale. Da, în multe cazuri, da. Și anul trecut am fost cu maestru Mandeal în comisia audiție pentru orchestrele naționale. Și avem aceeași problemă. Adică sunt niște solori care trebuie cântate disciplinat. Exact. Și avem problema asta, că fiecare vin cu tot felul de rubatori, Bun, mulți vin nepregătiți tehnic, asta e primul lucru care partea de mecanică, de tehnică, de degete, de articulație, trebuie să fie pusă la punct, împachetată foarte bine. De acolo pornim, de fapt. Exact. Ăla este nivelul 0.
Pentru că ai readus vorba de orchestrele naționale de tineret. Vorbeam încă de mai mulți ani ce lucru extraordinar au făcut aceste orchestre și organizatorii, cei care le-au înființat și maestru Mandeal care le dirigează, în a dezvolta această mândrie de a fi instrumentist de orchestră, care mai mult ca sigur că lipsește în perioada de liceu și poate chiar în facultate. Și cântând într-o orchestră de acest nivel, încep să dezvolți această mândrie, încep să te gândești că s-ar putea să fie o carieră de o viață să cânți într-o orchestră bună. Pentru tine, cred că a fost la fel de important, așa-i? Da, multe s-au schimbat de când am început eu, din 2008, când a luat naștere orchestra de tineret. De atunci s-a înființat și orchestra Sinfonieta, pe care a dirijat-o foarte mult timp maestru Andrescu, și de câțiva ani avem și orchestra junior. Deci pentru liceu. Și... Ca să vezi cât de bătrână și fiica mea cântă în acea orchestră. Felicitări! Da, mulțumesc. Și am văzut, ea a fost anul trecut pentru prima oară și am văzut impactul care a avut asupra acestor tineri. Abia așteaptă și să se reîntoarcă, să cânte iar împreună. Mm-hmm. Și când eram o orchestra mare și atât. Acum... Dar și acolo nu intrai ușor. Adică era o mândrie extraordinară pentru tine să fi fost început, acceptat, trebuie să recunosc, fost erai selectat. Cei mai buni din țară la momentul X erau selectați să cânte acolo. După aia, nu știu, am avut și selecții. Da, la început, anual. Anual facem selecții. Evident, de multe ori, poate multă lume nu înțelege cum funcționează. Nu prea poți adopta selecția orchestrelor din vest. Că acolo vin sute, mii. Aici, dacă știi că ai un fagot foarte bun, el nu mai vine să dea selecție, dar tu trebuie să ții cont dacă cumva găsești un mai bun și erai invitat. De-aia multă lume nu intră în această orchestră și nu înțelege de ce. Trebuie să cânți mai bine decât cei care sunt deja acolo. Da. Selectați. Oricum, cred că acest fenomen, care este tipic și în vest, nu l-am inventat noi, ci l-am preluat încă chiar cu întârziere față de alte orchestre de tineret din Europa, a contribuit major la crearea acestui suflu de a visa să ajungi într-o orchestră profesionistă și nu neapărat să vizezi cariera solistică pe care nu mulți reușesc să o aibă. Tocmai asta ar trebui să înțeleagă copiii de la o vârstă destul de fragedă, că nu se pregătesc să fie toți soliștii pe care o să-i vadă ei la mezzo, ci se pregătesc să fie omul din spate care cântă. Dar nici nu cred că există meseria de solist. Nu cred că mai există. Poate mai sunt dacă există, sunt câteva posturi care de obicei îți date pianiștilor care au repertoriu, violoniștilor, și în străinătate nici nu mai există. Da, artist în rezidență, probabil. Exact. Asta e cea mai folosită, și variantă. Și poate că în sensul ăsta ar trebui reorientat și învățământul, curicula, cum ar fi, a învățământului universitar, încât să pună mult mai mult accent pe muzica de cameră și pe muzica de orchestră. Bineînțeles, și achiziționarea repertoriului contribuie la nivelul tehnic, mă gândesc. Absolut. Și expresiv te formează ca muzician, dar e foarte bine, deja de pe băncile școlii ale conservatorului, să fii cât de cât un muzician cu experiență de orchestră bună pentru a ajunge, pentru a fi util mai din timp în orchestra în care intri. În străinătate poți să optezi între orchestr diplom și solist diplom. Sunt două concursuri diferite și noi nu avem așa ceva. Noi am putea copia sistemul, adică am copiat Constituția. Am copiat Constituția Franței, nu? Belgiei. A Belgiei. Da.
eu aș schimba, pentru că noi asta Pentru că vom face. necesitățile, de Da. fapt, Și sunt avem multe astea. orchestre în țară. Câte avem? 30, poate și mai mult. Adică este clar că pentru asta îi pregătim. Și Da. Odată ce ești cooptat, angajat într-o orchestră, care sunt șansele, perspectivele de a progresa în continuare? Un astfel de muzician mai are timpul, energia necesară să se implice în alte proiecte de muzică de cameră sau să cânte solist cu o filarmonică? Există în continuare perspectiva dezvoltării sau te plafonezi la locul de muncă? depinde de la caz la caz, de la persoană la persoană. Acum nu cred că e cazul nostru la Cluj. Nu, deci la noi chiar, dacă vă uitați un pic așa pe stagiunile filarmonicilor din țară, o să găsiți o grămadă din colegii noștri pe acolo soliști. La fel, în stagiuni camerale, ansambluri din Cluj Și în festivaluri. sau în festivaluri, la fel, o să ne găsiți pe acolo peste tot. Dar este foarte important cumva să continui să faci și altceva față de orchestră. Adică un ansamblu cameral, ceva, dar să fie ceva în plus față de munca asta de zi cu zi, de fapt devine o rutină. Și atunci cumva trebuie să mai ieși din Să din te rutina asta. autoprovoci, Da, exact, să exact. progresezi. Și în ultima perioadă, muzica contemporană ne oferă astfel de evadări, nu? Da. E foarte sănătos să cânti muzică contemporană și orchestrei nu îi strică. Adică știu că publicul nu prea gustă, Din păcate. Dar pentru noi, ca ansamblu, să cântăm muzică contemporană din când în când, ne face numai bine. Și cred că contribuie, vă întreb pe voi, cred că contribuie și imprimările audio, imprimările de CD la creșterea nivelului orchestrei. Și pentru că trebuie să vă concentrați atât de mult pe cele mai fine detalii, dar confirmați sau infirmați-mi dacă este Cele așa. mai grele. Da, și acolo e... Și din păcate, deci avem sală, să spunem, este ok, dar problema este, în momentul în care începe registrarea, nu poți să pornești ventilator, nu poți să pornești aer condiționat, nu poți să pornești nimic. Orice deranjează. Și să-ți imaginezi 150 de oameni, când a fost cazul să facem cu cor, într-o sală decentă, Mărina, deci nu ai problema. Dar să stai într-un aer care nu circulă atâtea persoane... Da, și să dai o pagină, o Aia, partitură da. este un act provocare. de profesionist al muzicii. La București sunt condiții la radio. Dar și aici sunt condiții, doar problema e că nu poți să pornești aerul. Pentru mine aia e cea mai mare problemă. Deci nu mă deranjează să stau 10 ore acolo și cânt, dar să am aer. Da, și nivelul de concentrare, îmi imaginez că trebuie să fie la maxim, oră după oră, la aceste înregistrări. La noi este o vorbă, cel puțin la mine în partidă, după un concert de ăsta, am îmbătrânit 2 ani la concertul ăsta. Dar mi-aduc aminte de Maestru Galați. Eram în corul de copii la o Carmina Burana la Brașov și a trecut printre noi și orchestră și apropo de textele care se spun după ce se termină un concert, el a zis 5 pâini și 2 căldări cu apă. Și mai cred că sunt turneele cele care impulsionează ansamblul orchestral să progreseze. Te duci în străinătate, vrei să impresionezi, să fii la cel mai înalt nivel și asta creează un upgrade, să zicem, al nivelului orchestrei în general, pe termen mai lung. Sau nu? Sunt doar prilejuri de a... De a evada. De a evada. Da, sunt și prilejuri de a evada, dar este foarte important pentru prestigiul instituției și pentru imaginea pe care o lăsăm să fie totuși cel mai înalt nivel când participăm undeva, dar nu cred că e
cu mult diferit față de... Cred că e de multe ori mai greu să cânti acasă. Exact. Deci sunt cazuri în care mai mare stres îl ai știind că vine să te asculte un prieten sau un coleg de undeva decât mă duc la Tokyo, cine mă cunoaște? Exact. Deci, Te uiți în serios. sală. Este stimulativ, deci să ai pe cineva în sală, în public, pe care căruia să vrei să-i cânti. Da. Deci, poate, vorba ta poate mi-e mai stresant câteodată să... Pentru mine e mai stresant acasă. Am auzit și alți muzicieni care cântă peste hotare și care se întorc acasă să cânte în spectacole la operă sau în concerte la filarmonică și, într-adevăr, și ei confirmă asta, că sunt foarte stresați pentru că cântă în fața colegilor lor, a profesorilor Exact. lor, a familiei și vor să facă o impresie bună. Cum zice Rareș, mi-aduc aminte, am fost la Berliner Philharmonie. M-am uitat în sală, numai cărunți, numai păr alb, vedeam că așa în Germania nu vezi tineri la concert. Nu cunoști pe nimeni, Stresul. stres, sala sună, te exprimi, adică acasă e diferit. Acasă e mai... Da, cum întorci privirea în sală în mod sigur, Cunoști în pe orice cineva. colț vezi pe cineva care stă și vânează. Și atunci... Pe mine nu mă vedeți că sunt în penultimul rând. Văd la pe șerban. balcon. Nu, deci nu e vorba neapărat că stă cineva să-ți vâneze greșelile, dar automat în momentul în care interacționezi cu cineva, pentru că poate nouă ni se pare că noi nu suntem văzuți din public, dar stând în public și uitându-mă pe scenă, îmi dau seama că de fapt e așa de mică distanța încât orice gest pe care îl faci pe scenă și pe care îl fac și eu poate involuntar acolo și nu dau seama, e așa de vizibil din sală și sare în ochi, chiar dacă e o mișcare care ți se pare minimă față de restul orchestrei, așa de ușor se vede și mă gândesc după aceea, oare eu când pe scenă cum stau? Cum fac? Mă învârt, mă sucesc pe scaun, stau bine, se vede papionul. Deci, La operă este exact invers. Eu am cântat în cor de operă. În momentul în care te-ai gândit cum te vezi din sală, s-a încheiat totul. Se vede pe tine că te gândești cum te vezi din sală, în loc să fii o țigancă sau o țărămcuță sau ce personaj întruchipezi acolo, s-a încheiat. Secretul este să nu te gândești. Asta durează câteva secunde, că după ce te conectezi la muzică, mi-e place să zic la Matrix, uiți, nu mai știi cine e în sală, cine e. Deci, evident, ești implicat acolo în actul artistic, nu mai ești pe scenă, de fapt, ești în altă lume. Să încheiem cu o întrebare care sper să nască un dialog viu. Ce face diferența dintre o orchestră foarte bună și una cu totul excepțională? Și dacă puteți să-mi dați câteva exemple de orchestre al cărui sunet sau al cărui repertoriu sau ale cărei virtuți vă impresionează cel mai mult. De ce o orchestră foarte, foarte bună totuși nu se compară cu una excepțională? Totul stă în detalii, probabil. Adică sunt amănunte atât de fine încât poate nu le observi din prima, ci doar ascultând de mai multe ori și analizând exact. Să luăm, de exemplu, sonoritate. Unii spun că cel mai frumos sunet îl are Concertgebouw, alții că Berlinul, alții că Viena, alții preferă orchestrele americane. Ține foarte mult și de gusturile personale, dar oricum trăsătura comună a tuturor acestor orchestre care sunt într-adevăr excepționale, disciplină și calitatea sunetului și a interpreților. Și când faci angajări, eu cumva s-am ancorat acum în lumea actuală a concursurilor. Mi-am dat și doctoratul și organizez concursul la Cluj și am observat că laureații acestor mari concursuri internaționale
Sunt vânați. Sunt vânați de către orchestrele mari. Acolo nu prea, în ultima perioadă, nu mai se angajează oricine. Deci numai crem de la crem din lume și, evident, când ai o echipă numai de megastaruri, cel puțin în pozițiile cheie, mă refer la șefi. Acolo deja se vede rezultatul. Apropo de sonoritate, mie îmi plăcea foarte mult Berlinul. Dar după ce am cântat în sală și am fost și în sală să ascult, mi-am dat seama că sala respectivă are o aură aparte. Parcă așa îmbracă sunetul orchestrei într-o mantie de aur. Adică eu când am cântat la Berlin și am ascultat și înregistrare și am rotat la o piesă, nu vinea să cred că acea mantie de aur îmbracă orice orchestră care cântă acolo. Evident, asta e discutabil. Care e cea mai bună orchestră? Nici întrebasem care e cea mai bună orchestră. Muzicienii, în general, nu sunt adepții clasamentelor. Cel mai bun compozitor, cea mai tare lucrare. Nu despre asta era neapărat vorba, ci de ce face diferența acestui next level al orchestrelor de top mondiale din momentul ăsta. O întrebare de bonus. Ce i-ați spune unui părinte, unei mame și unui tată al unui copil care vă întreabă dacă să facă muzică copilul lor, în contextul în care copilul este talentat? Eu de multe ori când mergeam la licee, profesorii de la Academie, le ziceam la directori și la șefii de catedră că să meargă la ședințele cu părinții. Și dacă nu, să ne cheme. Eu m-aș duce cu drag la o ședință cu părinții să le explic cum stă treaba în domeniul nostru, la liceele vocaționale, și să-i conving pe acei părinți că sunt anumite instrumente la care, cu o mică disciplină de studiu, se poate ajunge ușor la o carieră de succes. Și sunt instrumente precum fagotul, care este o criză mondială, nu numai la noi în țară, că am mai discutat. Deci chiar există o problemă. Dar voi sunteți de bine cu clarinetul. Da. S-au făcut greșeli mari, cel puțin la noi în țară, nici nu știu dacă se mai pot repara. Adică am fost la liceu unde aveau 5-6 profesori de clarinet. Evident, locurile alea au fost luate de la instrumentele care au dispărut. Și atunci, până nu se pensionează Xulescu, tu nu mai poți angaja un nou profesor de oboi sau de fagot. Și nu știu cum o să se rezolve problema asta. Înainte, condiția instrumentistului și, în general, a muzicianului în țara noastră era destul de precară. Salariile erau mici, condițiile erau proaste. Astăzi nu mai este cazul. Muzicienii sunt respectați în societatea noastră, cum noi profesorii ne-am dori să fim. Condițiile în care ei lucrează, câteodată filarmonicile investesc în instrumente, este o vocație. Este o vocație pe care dacă ți-o împlinești, ai o viață plină de bucurii, plină de succes profesional. Și tocmai din acest motiv e o mirare că părinții nu știu despre acest lucru. Că copilul lor, dacă muncește și dacă este un oboist bun sau un fagotist bun sau un cornist, un trompetist bun, va avea o șansă oriunde în țară și chiar în străinătate. Tocmai asta am povestit și cu directorii de licee când am fost prin țară în general și șocant pentru mine, cel puțin, a fost răspunsul venit din partea părinților. Ori accepti instrumentul pe care îl vreau eu, ori îl retrag de la școală. Deci în condițiile astea cumva ești rămas fără apărare. Tu, directorul școlii, în momentul în care pierzi un elev, pierzi finanțare și nu-ți permiți să-l pierzi. Și atunci accepti compromisurile și roțile se învârt și se acumulează. Și consecințele astăzi sunt vizibile după 20-30 de ani.
de dinainte de Revoluție puțin și după cel mai mult, astăzi plătim aceste consecințe. Exact. Să încheiem pe o notă optimistă. Vă mulțumesc din suflet că ați acceptat invitația și că am putut purta această discuție liberă și relaxată, plină de idei, cred că utile pentru cei care ne urmăresc, mai ales că muzica de orchestră este un miraj și pentru publicul larg care vine să vă vadă la concerte, dar care cunoaște prea puține din dedesubturile acestei meserii, acestei vocații atunci când vin să vă admire la Filarmonică, și vă urez mult succes în continuare cu proiectele de la Filarmonică și ale voastre personale. Mulțumim! Mulțumim!